Secția pentru procurori a Consiliului Superior al Magistraturii a recomandat astăzi ca prevederile ordonanței de urgență pe justiție despre majorarea condițiilor de vechime pentru procurorii DNA și DICOT să se aplice doar pentru viitor, adică pentru procurorii care de acum încolo vor accede la DNA, DICOT și parchetul general. Vicepreședintele CSM Codruț Oloaru a declarat că nu ar trebui să plece niciun procuror din sistemul de justiție după intrarea în vigoare a ordonanței de urgență a guvernului și că CSM vrea să dea un mesaj de stabilitate a activității procurorilor din cadrul întregului minister public. Clarificările CSM vin după ce parchetul general, DNA și DICOT au cerut lămuriri despre cum se interpreteze noile prevederi. Noile reglementări din ordonanța de urgență impun o vechime de cel puțin 10 ani în magistratură pentru procurorii din parchetul general, DNA și DICOT față de 8 ani cât era până acum. Liderii PNL și USR au criticat noua ordonanță de urgență a guvernului PSD dată pe legile justiției. Ordonanța adoptată luni, la prima oră, într-o grabă și cu o hărnicie nemai întâlnită, este mai gravă decât ordonanța 13. Tudorel Toader a desfințat practic printr-o șmecherie activitatea DNA și a paralizat parchetul antimafia. A modificat de la 8 ani la 10 ani vechimea minimă pe care trebuie să o aibă procurorii care activează la DNA sau DICOT. Zeci de procurori vor fi scoși din DNA și DICOT, iar dosarele cercetate de aceștia vor rămâne în aer. Corupții au deschis deja șampania, a scris prin vicepreședintele PNL Raluca Turcan pe Facebook. Conducerea USR a cerut la rândul ei ca avocatul poporului să atace la Curtea Constituțională această ordonanță de urgență pe legile justiției, doar că exact în această perioadă, avocatul poporului, Victor Ciorbea, a plecat în concediu. Instituția Avocatul Poporului este singura care poate ataca ordonanțele de urgență ale guvernului la Curtea Constituțională.